Salutare toată lumea! Sunt pe serverul play.evoluțiocraft.ro. aici de față Sebi la microfon La buton. și Andrei. What? Unde n-ai bani crezut? Am căzut în apă. Man, Ce? făceam baie. Făceai vai, acum mai faci bai. Hai, dă-i pe Survival Games. Da. Deci, o să facem niște meciuri de survival games. Încep eu. Continuăm seria cu Survival Games. De fapt, da. Sper să nu meargă în lag cum a mers data trecută. Oricum am schimbat programul de filmare. Nu mai filmăm cu Hypercam așa. 3. Cu HyperCam 3. Filmăm direct cu Fraps. Și uitați fac. Ieșim, nu? Da, că ai căzut în groapă. Bun. Deci înseamnă că nu s-a pus. Mai întâi o dată? Da, uite așa. Hai repede. Păi eu joc. Stai așa. Doamne. Acum, fugi. Că erai bucat, ai văzut? Tine. Bun. Filmăm deja de... Mamă, tare mult. Bun. Da, și am pus timer-ul. Am pus timer-ul, da. Nu cred că puteți vedea. E posibil să se vadă FPS-urile. Vezi acolo în chest, în dreapta. Pe aici, în stânga. Așa. Bun, am început bine. Bun. S-a dus bulanul tău la chest. Nu e adevărat, hai că am început bine. Ce am câștigat aici? Poison of Regeneration, mamă. Ce asta? Lasă, ia repita. Sau nu, ia doar una. Lasă. Hai să nu-l mai lăsăm oamenilor. Oamenii este duri. Oamenii este duri. Uite ce, Stai. Aha, aici. nu cred că are rău. S-a dus sus. Nu mai scap de mine. Mai era unul. A venit după mine. Acum e rândul meu. Bun, da, deci se pare că nu prea sunt bun la drumul. Și o să filmăm cam gen 20 de minute. Un Bun, episod. iau eu timerul. Da. O să mă tot uit la el pentru că nu vreau să depășesc limita de 15-20 de minute. Și momentan, așa. Momentan, de la NAB. Uite, ăsta e despre ce stai să vedem ce se întâmplă. Da, Timor. Să ajung și toți trebuie să fie timări și să pun un TNT și să moare toți. Și merge așa? Cum? Am pus. Tu ai poison? Nu că merge. De ce ai poison? Uite, Da, am văzut. Hai să mai spune niște iteme. Pot să iau o sabie acasă? Haide, vreau să-l ucid pe unul. taci. Ghiciți pe cine vreau să ucid. Îi bagă sabia în popou. Un popou. În popou. Man. În fond, Popou. Da. Man, dar dă și tu alea mai mari, că nu se vede nimica. Mă duc direct pe rută. Direct pe rută. Pe care rută? Aia de net? Ruta mea. Bun, deci acum știm că nu mai fă așa. Așa. Uite, așa se face. Se mărește. Unde n-ai bai zoom? Se mărește și te uiți în ala. Te vine. Ce? Hai, lasă, ia braha. Fel. Măcar pe serverul ăsta am vrut să jucăm pe playminecraftromania.ro. Parcă nu? Sau .ro, mă rog. Ce bulan ai. Ai găsit full server. Full armură. Așa. Am vrut să jucăm pe playeromania.ro, dar am avut o mică dilemă. S-a închis serverul pentru restart. Iar acum, bineînțeles, jucăm pe Da. așa. Se uită mereu. Da, iar tu continui mereu. De asta te las și pe tine să mai spui și tu ceva, că așa vorbești eu mereu.
Abia aștept să încep o serie de Samp. Pentru că pe celălalt program de filmat, Hypercam 3, nu am putut. Pur și simplu s-a văzut desktop-ul și noi nu făceam nimic practic. Aveam golden apple, ai văzut? L-am luat? L-am luat. Da, l-ai dat. Ai luat și diamond-ul. 3, 4, da. Ce frumos scăpat l-ai văzut? Da, da, ăla a avut bulan. Aha. Am pus. Ia uite, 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 uite. Am întâlnit unul din ăsta cu hack, stătea pur și simplu offline, dar cred că s-a deconectat. S-a teleportat. Cu el de acolo. Nu mai știu unde. Stai, la bucate. O avut noroc înseamnă. Dar a murit. A murit ăsta. Da, uite. Aici s-a teleportat? Cred. Full iron, gata. Full iron la propriu. Bun, deci meciul ăsta este ca și câștigat. Încă nu fost speranță să încă nu fost speranță. Man, ai avut bulan. Da. Adică, man, fii atent, ești full iron, n-am nimerit până acum full iron. Da, chiar. Deci n-am nimerit și am jucat o grămadă de sigiluri să ne mai antrenăm și să mai știm cât o leacă rute, dar pe celălalt server, nu pe acesta. Da. Pe acest server se juca el cu prietenul lui. Ștefan, cred, nu? Bun, uite ce da. Tot vorbeam de Ștefan. Ce din noi, ce s-a luat de jos? Ăsta. Vezi, poate ai și tu niște beți, faci și tu o sabie de diamond. Da, am bețe, mă duc la spawn. L-am luat toate. Nu pe toate, au mai rămas câteva. Ei, nu contează. Bun. Era pe acolo crafting, uite pe aici parcă. Hai, trebuie să fie crafting, da. Cred că un chest îți ajunge. Asta, repede. Scăldură cineva. Bun, și noi am mai căutat programe de filmare, dar n-am găsit. Dar până la urmă am cumpărat frapsul. Da. L-am cumpărat acum câteva zile. Acum câteva, Am zis zile? da. L-am cumpărat acum ieri, câteva ore adică. Acum câteva ore am vrut să spun. Ieri seară. Era la ofertă, Era. bine spus. L-am luat din site. Bay.ro. Dacă îi fac promovare, facem 12.000 ceva acolo. Un joculet, ceva, un Counter-Strike Global Offensive sau ceva. La o mega ofertă. Să aici. Pac, pac. Pac, pac, pac. Bețe, ce mai trebuie asta? Lasă Golden Apple-ul, lasă sabia de Diamond și aia de Iron. Și lasă-ți și armura, că n-ai nevoie de ea. Da, chiar așa. Al treilea diamant. Da, deci acest meci e ca și câștigat. What the hell was happening? What the hell was happening? Arunca cu potion în tine. Nu ăla, celălalt, dar nu contează. 1. Dă-le. Evolutioncraft.ro. Unul dintre cele mai bune servere. Avea healing. Am vrea și pierd. Nu pierzi man. A, da. Ai pierdut. Ui, ce m-a bătut. Ui, ce... Bine, gata, nu te mai fura. Da, el se înfurie mereu. Bun, și eram aproape să câștigăm un alt meci. Era. Fularul cu sabie de diamant. Era perfect. Da, deci o să facem un facecam la 5.000 de abonați. Știu că e cam mult, dar trebuie să cer și eu ceva. Sper numai să pot posta. Atât. Avioane de hârtie. Avioane de aur. Avioane de hârtie. Hai, vezi că începe. Când? Unde, când? Du-te pe rută. Bun, deci haideți la chesturi, da? Pe rută. La chesturi mă duc. Chiar ești. But. Aleargă. Alerg. Cu space. Space-ul nu aleargă, Space-ul sare. Bun. Doamne, hai du-te să și ia vedem. chesturi. Am să te urmărești. Ia chesturile.
Nu pot, mă fugăresc la. Că nu poți, du-te bă și ți... Dar nu știu unde sunt. Dar nu dă în tine ăla. Nu. Ia tu și fugi. Lasă să plece, că asta nu știu că știi. Uite acolo. Uite, vezi? Acolo. Ce? Jos, jos. Dar eu ce ți-am spus că ăsta dă în mine? De ce ți-am spus? Tu, nu, că asta nu dă în tine, că asta e OP. Du-te și ia chesturile. Eu când îți zic o chestie, apoi să mă asculti. Dacă tu fugi de el, dacă tu fugi, trebuie să te duci să iei sabia. Mai întâi, trebuie să iei chestul. După fugeai. Eu nu să știu că acolo e sabii. Îmi zici și mie? Când te-ai uitat la video și ai văzut tot. Aha. Și acolo știi ce-ți pică. Mă rog, hai că ne certăm degeaba ca orbi. Că sunt aici. Bun, să vedem. Zise orbi. Mamă, cine are arena asta. Area 52. Area 52. S-a aruncat ăla în lavă, s-a plictisit să câștige. Bun, și probabil următorul episod de Survival Games va fi pe celălalt server. Mai filmăm încă vreo 5 minute. Am ajuns deja în minutul 11. 11 și un sfert. Bun. Tocmai am închis timerul. Da, mă duc înapoi pe el. Nu, că merge, dar tocmai l-am închis și da, am umblat eu ceva pe acolo pe lângă și mergem continuu. Bun. Și cam da. Sper că vă place. Stă la început. Foarte la început. Este al doilea videoclip, man. Vă dați seama ce departe am ajuns, mă? Da. Ce nume să le dăm youtuberilor care ne urmăresc? Regiunea. Ce s-a auzit? Cred că este ceva de la calculator. Nu s-a auzit ce s-a auzit. S-a auzit altceva. S-a auzit fulgerul. Nici fulgerul. S-a auzit ceva de la calculator. Acolo e unul și vezi că e în foc. E low. Era unul low. Uite-l, ăsta. Puneți repede armura. Ce armură să pun? Ce armură să pun? Gata. Abia și fric de stil. Stai să pun ăsta. Bun, și în sfârșit mi-am luat și eu un skin super. Știu că l-am luat și mă câțea. Da. Uite găuri. Asta nu le găsesc oare. Ce? Cum naiba? Mă rog. Deci și după... Și închidem. Da, dai pe ultimul. Bun, hai, te joci și după închidem filmarea. Bun, deci cu mine începem, cu mine terminăm. Nu mapa asta! Din cauza ei am pierdut primul meci. Mă simt dezolat, man. Nu, stai! Da, a fost primul meci pe care am încercat noi să filmăm astăzi și ne-a ieșit... Și tu nu fugi. Uite pilotul. Aleargă. Da, stai că am frame drop. Nici măcar nu alergi. Ba da, alerg. Acum alergi. Nu, alergam și... Știam eu că e o capcană, dar n-am vrut să zic. Da. Ala, bala, portocala. Stânga e mereu. Stânga? Eu vreau să mă duc pe cealaltă dreapta. Aha, capcana, ați văzut? Da. Mișto, frame drop. Ei, s-a dat sfârșitul videoclipului. Șmecher. Like Da. a boss. De ce am mai pus asta acolo dacă eu pot să fac așa? Uite de ce. Help! Da, și... Na! Mă repede și bărul, stai așa, stai. Ce-a făcut? Frame drop. Deci, chiar trebuie să termine așa video. Bun, închide. Deci, Da, deci, ne vedem
ne vedem data viitoare într-un videoclip nou de Minecraft. What? Următoarea serie. Da, următoarea serie. o să facem probabil și un match de Oitk. O serie de uite. Nu, un match de Oitk. Oare de Pentru ce? că nu sunt bun la Oitk. Eu sunt bun la uite. Eu nu sunt bun la Oitk. Dar înveți să fii bună. Așa, da, deci ăsta ca... Bun, a deci fost- o să ne jucăm Oitk data viitoare. Da. Goodbye! Bye, bye.